Să zicem că tragi corect, da? Și că tragi cu o linie paralelă cu linia vieții, da? Și în cadrul arcașilor buni sunt 3 stiluri de arc. Sunt cei care trag cu un punct foarte jos, da? De presiune pe mâner, da? Deci ăsta este cu un punct de presiune foarte jos pe mâner. După aceea, sunt cei care trag cu un punct de presiune foarte sus pe arc, da? De obicei observ lucrul ăsta pentru că partea aceasta devine roșie, da? Se înroșește se vascularizează mai mult în timpul exercițiului. Iar, după aceea, sunt cei care trag cu un punct mediu, da? Cu o presiune medie. Dacă tragi cu presiune foarte sus, high heel, cum se numește, da? Atunci preferința este de mai multă greutate pe spate. Dacă tragi cu presiune jos, preferința este de mai multă greutate pe față. Da? Dacă tragi mediu, e o combinație între ce fel de release folosești și de unde ai început, practic. Că toți începem de undeva, da? Dacă ți-ai început antrenamentul de tras cu arcul cu recurve, recurve-urile de obicei au un mâner care te face să tragi sus. Și atunci ai trecut pe compound și cam ai aceeași tendință. Deci ești undeva pe zona asta, da? Între sus și mediu. Nici de cum între mediu și jos. Da? Dacă ai tras pe un arc care numai așa ai obținut rezultate bune și te-ai învățat să tragi astfel, după aceea ai trecut la un alt tip de arc, da? În care funcționează mai bine pe mediu. Și aici depinde foarte mult și de înclinație. Da? Cu cât înclinația este mai mare spre în fața mânerului, cu atât arcul respectiv va vrea să fie tras mai sus. Da? Cu cât înclinația este mai mică, cu atât este mai jos. Da? Îi place să fie tras mai jos. Majoritatea arcurilor au un mâner la 45 de grade. De ce? Pentru că acolo sunt și pistoalele de competiție, de exemplu, și dau rezultate foarte bune. De aceea se folosește cam acest unghi de 45. Da? Dar și în unghi de 45 puteți aplica cele 3 puncte de presiune. Fiecare are un punct de presiune altundeva. Și atunci asta stabilește încă un raționament pentru distribuția față-spate de greutate. Acum să discutăm un pic despre cum verifici dacă distribuția față-spate de greutate sau distribuția totală de greutate pe arc este corectă. Bineînțeles, toate lucrurile care le faci cu stabilizatoare trebuie să fie bazate pe scor, trebuie să fie bazate pe outcome și respectiv cât de bine tragi, având în vedere că ai pus stabilizatoare și greutăți pe arc. Da? Dar există câteva pattern-uri care pot fi observate ușor și care îți dau o indicație clară despre distribuție față-spate versus greutate totală. Bun. De exemplu, dacă în momentul în care ochești, cazi în jos de fiecare dată, da? De genul acesta, acesta se numește dipping, da? Când ești pe X, dar după aceea cazi în jos, cazi în jos, cazi în jos, cazi în jos. Atunci, greutatea totală a arcului trebuie redusă. Sau greutatea pe față trebuie mutată, nu toată, dar o parte din greutatea din față să fie mutată pe spate. Da? Dacă după ce ai mutat greutatea din față pe spate mai mult, în continuare ai aceeași ieșiri sau ai o ieșire oarecum laterală, înseamnă că acum trebuie să-ți muți stabilizatorul înspre interior pentru că stânga-dreapta greutatea este în continuare necontrolată. Mai mult de atâta, pentru că în continuare faci dipping, înseamnă că total greutatea arcului este prea mare. Și atunci trebuie să reduci. Ia tailul respectiv și nu mai pune pe arc deloc. Vezi la ce outcome ajungi. Ar trebui să ajungi la un outcome cam așa. Bun.
Dacă ai prea multă greutate pe spate, ce se întâmplă este, vii la X și când începi să transferi în execuție, începi să te rotești, da? Și te tot rotești. Fie că te rotești în cerc sau te rotești așa într-o oarecare elipsă. Asta dă dovadă că ai prea multă greutate pe spate și prea puțină greutate pe față. Da? Și atunci vrei să muți un pic din greutatea de pe spate pe față. De asemenea, nu uita, când muți față-spate, întotdeauna trebuie să recalibrezi stabilizatorul pe spate. Cum faci lucrul acesta? Tragi arcul cu ochii închiși, deschizi ochii și te uiți la bula de aer, la boloboc. Da? Te uiți la boloboc, dacă e pe mijloc, e ok. Dacă nu e pe mijloc, înseamnă că trebuie să-ți muți, fie în interior, fie în exterior. Da? Deci astea sunt două principii foarte importante pentru ca să verifici câtă greutate ai pe arc și dacă distribuția este corectă. Am menționat de acel elipsoid care se întâmplă când ai greutatea nedistribuită corect. Atenție că acel elipsoid se poate întâmpla de asemenea dacă în momentul în care tragi arcul nu ai umărul bine plasat și osul nu este plasat în socket, da, în braț. Dacă tragi cu umărul ridicat, odată ce ajungi la full draw, mușchiul ăsta nu mai ajută, mușchiul din spate nu ajută și atunci în continuare începi să te miști într-un elipsoid. Da? Deci, atenție, foarte mult control la execuție, lași umărul jos, tragi, nu supraflexezi, că dacă supraflexezi ajungi în aceeași problemă. Da? Deci, umărul jos, un pic de flexie, tragi odată ce ești la full draw și încă te deplasezi, atunci discuția este despre arc.